Bă, ce prost, toate exact acolo. Pomătul, de ce ai? Hai, trage să mă duc mâna înapoi. Hai, Crepau ar bătu ca cine, oaie, că nebunești. Hai, nebunești, că e cu rând. Șocat. Bă, știi ce? Numai trebuie împins în... Nu mă învârtiți, stă! Mă tăriți spatele că-i ca un porumbel. Nu mă pingi în baltă, mă pune. Trage-mă încolo ca să poți să intri în ea. Pune-te pe pute! Sergei, pune-te pe pute! Hai, nu, Aluneci oricum. hai că mă răstor, du-te pula mea. A, băi? Băi, că tu nu te răstor. Puneți, bă, ochelarii, bă, că-ți aruncă. Bă, oaie, puneți ochelarii că-ți aruncă în ochi, mă. Fii atent, uite, uite, uite fazanii, uite fazanii. Uite-l. 2. Hai să-mi bag pui, fii atent cât îs. 4 am văzut. Aia e oaia, acum dacă ai ochelari, altfel lucri. Hai că te mai împing un pic acolo, să coboară spatele. Coboară spatele ca să împing ia acolo. Ia, Gherdi nebuie, ba pula în capul tău. Acum dai înainte, tare. De aici împinge de prag, de ăla în unde e. Cu piciorul, cu piciorul. Dă-i, oaie, că merge! Dă-i înapoi! E un pic suspenat. Păi da. Hai că mi-e tare de aici. Hai mă, mai fă un pic. Hai mă să-l omor aici. Nu, doar, dă dragul. Apoi Împinge, Gherdi, că tu l-ai forțat să meargă, tu l-ai propus să meargă. Uai, omule, te pornești acum te mută. Ia-i să-mi bag pui. Bă, dar apasă-l cu piciorul încolo, că el cum... Dă-i manșalier, nu, că tu nu știi să ții telefon. Așa, Gherdi, că tu l-ai pus să facă. Du-te, du-te, bagă. Bă, dar uite că numai un pic mai are. Dai, că merge. Dai că numai un pic mai trebuie. Nu mere. Dă-i față. Hai că-mi gat benzina aici. Un pic. Dă-i față și dă-i în spate. Hai! O ieșit! Și acum dă-i în față cu viteză și iese. Nu, dar nu atât ca să ne merg cu față. N-are urmă făcută la roată și de aia nu merge în stânga. Nu, dă-i înapoi să iese.
cuplează numele. Nu-i cuplează. Nu e să te tragi în spate. Hai să săpăm acolo în partea aia să iasă apa. Nu, se fac. Dă casca că n-avem lopată. Hai mă, trage-mă, mă, nu ai ies la teren. Vezi că te bagi în el. Hai să mă trag un pic. Hop! Ai filmat? Bă, eu m-am ferit! Lasă, că e gata, Eu m-am ferit! Zici că pe mine... Nu te-ai ferit, mă? Să bag pui dacă nu i-am crezut că pe mine vine și el berea încolo. Diferențialul. Hai, trage-mă un pic! Bă, dar dă-i mă în spate! Mă vezi, mă duc în spate? Oh! Nu mere, trebuie tras. Așa, nu mi-e acolo. Dar nu cade, mă, că eu fii de aici. Nu că mere, Marius mai încearcă. Numai cât că nu a plecat. Dă-i nepace, dă-i! Dar tu dă-te din față de acolo, că... Marius, de-l scoage pe-a lui? Băi! Neluțu, revanșa! Acum dă-i pe ATV-ul lui Marius, că până am s-o dai el ție! Hai să mă bag și un pic, să vă dau amândoi. Da, mă! A, bă, Nelu, las că lângă tine aproape. Dar nu! Nelu, tu oricum ai carcăr acasă! Auzi, ar trebui tu de acolo unde ești să vii aici cu spatele. Dar cine mai filmează? Dă-i, Gerdi, dă-i! Și eu vă recomand să plecați!